minute, ai curajul să riști totul? Joacă dublu sau nimic. Jucăm dublu sau nimic și în această dimineață la Europa FM. 2400 de euro este premiul cel mare, 300 de euro prima întrebare. Marius din Târgu Jiu e cu noi. Bună dimineața! Salut, Marius! Bună dimineața și vă salut! Salut! Mai cu viață, mai cu viață! Pe concurentul de ieri nu-l chema tot Marius? Nu știu, dacă vrei căutăm, nu mai știu. E săptămâna Mariusilor. Nu e un singur Marius scurt de coadă. Categoric nu, dar e o coincidență importantă. Oricum nu era din Târgu Jiu. Marius. Se mai mută oamenii. Normal. Marius, ești Marius. Tot Marius sau alt Marius? Altul, din Târgu Jiu. Ce zici, Marius? Pe unde te găsim? În Târgu Jiu, ți-a zis. Lasă în Târgu Jiu, acasă, la serviciu, la parcul de distracții. La serviciu. Ai dreptate, ieri a fost Eva. Exact, luni a fost Marius. Gata, mă. Uite coincidențele. Da. Deci Marius aș vrea să spun așa. Eu sunt foarte nemulțumit. Sunt cele mai simple întrebări pe care le-am văzut în acest sezon. Și nu te mint. Ia să verificăm. Și mai ai și varianta ajutătoare la final. Dacă o să vrei, dacă ajungi la a patra întrebare, îți dă și variante de răspuns. E că ți-a zis Vlad tot. Da. Deci... Și, e adevărat, nu te minte, dar exagerează puțin. Adică nu chiar cele au mai fost unele mai ușoare. Băi, până la, cred că prima ediție, pentru 800 de euro. Acum mergem până la 2400 de euro. Deci, dar raportat la premiu, sunt de acord cu Vlad, sunt întrebări ușoare. Hai că l-ați băgat în ceață. Ia zi, Marius, da. Ce strategie aveai și ce s-a întâmplat între timp? Să nu începe să deveniți politicieni. Nu. Vorbesc serios. Eu le-aș spune pe toate patru odată. Pentru 8 secunde citești toate întrebările și îți dă răspunsurile toate odată. Pac. Vrei să facem de asta? Vrei să facem de asta? Da. Marius, colegi, ai ceva ajutor? Momentan nu. Lângă mine nu am. După ce câștig o să vin. Mai târziu nu mai contează. Da. Sună el mai târziu. Hai că acum au mai venit și prieteni. Putem să mai încercăm. Să mai facem. Bine, Marius, plecăm de la 300 de euro. Poți dubla la 600, 1200 sau 2400 de euro. Cam asta e strategia pentru astăzi. Tu decizi dacă mergi mai departe. De fiecare dată când dai un răspuns corect, ai 6 secunde pentru fiecare răspuns. Dacă mai ai nevoie de vreun detaliu, întreabă acum. Dacă nu, hai să începem. Putem începe. Bine, Marius. Hai, domnule, hai să vedem ce se întâmplă. 300 de euro. Sau câinii. Da. De ce cineva lângă Marius? Ești pe lângă Giurgiu, că se aud câinii din Giurgiu. Nu. Avem și pe aici câini. Marius, fă abstracție de câini, concentrează-te și spune-ne pentru 300 de euro, aproape 15 milioane de lei vechi. În lei. În ce oraș se află mormintele regilor României? Mormintele regilor României sunt în orașul Curtea de Argeș. Bă, dar îți place să joci la risc. Am o rugăminte. Pe viitor. La următoarele întrebări. Să nu mai repeți întrebarea, că pierzi mult timp. Da. Da, deci vezi că ai numai 6 secunde. Dacă venea semnalul pe jumatea frazei, pierdeai. Da, chiar dacă tu începusei să rostești răspunsul prelungit, știi? Pe undeva Marius se mi-aduce aminte de școală. Asta era una din formulele cu care încercai să răspunzi. Te mai gândeai un pic, mai sperai ceva. Nu, dar asta, dacă vă aduceți aminte, formula asta era folosită ori atunci când răspunsul era corect, oricând n-aveai nici cea mai vagă idee și exact. O lungeai tu. Da, deci mormintele regilor. Acolo era altfel. Unde se află mormintele regilor României? Da, mai întrebai odată. În România. Mormintele regilor României se află... Marius, ai câștigat 300 de euro. Felicitări! Mulțumesc! La Curtea de Argeș. Bravo! Sunt toți regii României. Formulă completă, cum ar veni. Pe Carol al doilea l-au adus mai... recent am aflat. Da. Eu nu știam, mărturisesc. Între timp l-au adus și pe Carol al doilea, deci e familia completă acolo. Marius, mergem mai departe?
Ținând cont că e primul premiu câștigat în viața mea, nu opresc aici. Nu începe cu... Nu, asta nu e atitudine de învingător. Ce greșit! Ce greșit! De acord, dar e fiind cu totul sau nimic, mai bine... Nu e totul, e dublu. Băi, dacă ți-am zis că simple întrebările... Asta este. Cine nu... Marius, cel puțin pentru următoarea întrebare o să-ți pară atât de rău că n-ai mers mai departe. Cine nu riscă, nu pișcă. Pișcă? Așa e. Pe de altă parte, pește mic. Dar am asigurat o rată și pentru o lună și... Da, nu, sunt bani buni, 300 de euro nu e puțin. Păi, da, de asta zic. E chiar foarte bine, dar... Ce lucrezi, Marius? E decizie finală. Ce lucrezi tu? Inginer. Și câți ani ai? Mă, inginer. Inginer, ce specializare? Mulți înainte. Ce specializare? Mecanică. Mecanică. Ești chiar pe aproape, dar tot are legătură cu ingineria următoarea întrebare. Hai mă, ce naiba. Serios care are legătură cu asta zic, e foarte... Deci ești... Și un pic cu chimia. Ești pe subiect. Ești croit pentru întrebarea a doua. Marius, care e decizia ta? Eu ți-o adresez oricum și în afara concursului. E alegerea ta. O să încercăm, da, e alegerea mea finală, mă opresc. Bine, Marius. Felicitări, 300 de euro ne-ai luat astăzi la dublu sau nimic în deșteptarea. Mulțumesc. Bine, domnule inginer. Păcat, ai avut o oportunitate frumoasă, aveai și varianta ajutătoare la patra, dar respectăm decizia ta, e un premiu important, practic e ca și cum ai fi răspuns la două întrebări și jumătate într-o zi obișnuită, când începem de la 100. Dar pune întrebarea ca să vadă exact ce-a pierdut. Ai fi putut câștiga 600 de euro. Marius, dacă ai fi răspuns corect la întrebarea venită la fel ca și asta cu regii României de la ascultătorul nostru Dănuț, poetul din Galați. Salut, Dănuț, și mulțumesc încă o dată. A trimis o sumedenie de întrebări foarte bune. O să mai fie dintre ele în edițiile viitoare ale concursului Dublu sau Nimic. Marius, pentru 600 de euro, ești atent, da? Da, da. Ar fi trebuit să ne spui cine a inventat dinamita. Da, îmi scapă. E bine că m-am retras. Nu, bravo. Nu mi-aduc aminte. Corect. Cu ăla, cu premiu, cu... Nu cred că nu ți-aduce aminte. Cred că te joci cu noi. N-ai cum. Nu, serios. Nu. Ok, bine. Ăla pentru pace. Înseamnă că ai avut o inspirație, da. Se dă un premiu pentru pace în numele lui. Da, premiul Nobel. Asta. Iată. Alfred Nobel. Da, nu îmi scăpa și e mai bine că m-a Bravo, dat. Nu ai fost inspirat, dar nu era grea întrebarea pentru 600 era grea, de euro, era civilizată. Probabil e posibil datorită emoțiilor. Sigur că da, nu, sunt mulți factori în concursul nostru care influențează concurenții. Felicitări, ai fost inspirat să te oprești până la urmă. Mulțumesc. Bravo. Și să te bucuri de premiu. 300 de euro au ajuns la Târgu Jiu în dimineața asta. Înțeleg că se bucură banca de premiul lui, nu? Ai zis că o să plătească. Da, o să plătească o rată și un pic. Cu banii de rată face altceva. Foarte bine face. Vă așteptăm cu înscrieri pe site pe europafm.ro. Dublu sau nimic. Cel mai deștept concurs radio revine mâine în deșteptarea la Europa FM.